Mă numesc David și îți voi spune astăzi ceva ce agenții imobiliari nu vor să auzi. Există orașe în România unde poți cumpăra un apartament decent. În 2026, cu aceiași bani cu care în Cluj-Napoca abia îți permiți o garsonieră la periferie. Nu vorbesc de sate uitate sau de orașe fără perspective. Vorbesc de orașe reale, cu universități, cu locuri de muncă, cu infrastructură în dezvoltare și cu piețe de închiriere active. Orașe unde prețul pe metru pătrat este literalmente jumătate sau chiar mai puțin față de Cluj. Și în video ăsta îți arăt exact care sunt acele orașe, ce prețuri reale sunt acolo în 2026, cât poți câștiga din chirie și care dintre ele au cel mai mare potențial de creștere în următorii ani. Rămâi până la final pentru că ultimul oraș pe care îl prezint este cel pe care eu, David, îl consider cel mai interesant pariu investițional din România în acest moment. Și motivele te vor surprinde. Dar înainte să intru în orașe concrete, hai să stabilim contextul. De ce contează atât de mult comparația cu Cluj-Napoca? Pentru că Cluj-Napoca a devenit în 2026 cel mai scump oraș din România, cu un preț mediu de 3272 de euro pe metru pătrat util, potrivit datelor imobiliare.ro. Asta înseamnă că un apartament de 2 camere de 55 de metri pătrați în Cluj costă în medie între 150.000 și 180.000 de euro. Pentru mulți români, aceasta este o sumă pur și simplu inaccesibilă fără un credit ipotecar. Substanțial, în condițiile în care rata dobânzii de politică monetară a BNR rămâne la 6,50%, iar creditele ipotecare cu dobândă fixă pornesc de la aproximativ 5,55% pe an în 2026. Și atunci apare întrebarea logică pe care și eu, David, mi-am pus-o. Dacă obiectivul meu este fie să locuiesc decent, fie să investesc inteligent și să câștig din chirie, are sens să plătesc prețul Clujului, sau există alternative mai bune? Răspunsul este da, și acum hai să vedem care sunt ele. Primul oraș pe care îl prezint este Iași, și motivele sunt solide. Iașul este în 2026 cel mai accesibil mare oraș din România, cu un preț mediu sub 2000 de euro pe metru pătrat pentru apartament noi. Concret, în jur de 1946 de euro pe metru pătrat, potrivit datelor naționale, față de Cluj. Vorbim de o diferență de peste 40% la prețul de achiziție. Același buget de 150.000 de euro cu care cumperi o garsonieră mare în Cluj îți aduce în Iași un apartament de 3 camere, bine poziționat, în apropierea unui centru universitar. Și de ce contează asta pentru investiție? Pentru că Iașul are peste 60.000 de studenți activi. Este al doilea cel mai mare centru universitar din România. Are o piață de IT-servicii în creștere accelerată și o cerere de închiriere constantă din partea tinerilor profesioniști care vin din Moldova și din județele limitrofe. Chiriile pentru un apartament de 2 camere bine poziționat în Iași pornesc de la 350-400 de euro pe lună și pot ajunge la 500-600 de euro în zonele centrale sau lângă universității. Randamentul brut din închiriere în Iași se situează în 2026 între 5,5 și 7% pe an, comparabil cu Clujul, dar la un preț de intrare cu 40% mai mic. Iașul mai are un avantaj pe care puțini îl menționează. Prețurile sunt încă la un nivel unde creșterea viitoare este mai probabilă decât la Cluj, unde piața arată semne clare de maturizare și accesibilitate redusă. Al doilea oraș este Ploiești, și acesta este probabil cel mai subevaluat oraș din topul național. Datele imobiliare.ro arată că Ploieștiul are în 2026 cel mai mic preț mediu dintre marile orașe din România, aproximativ 1355 de euro pe metru pătrat, față de Cluj. Diferența este de aproape 60%. Concret, cu 80.000 de euro poți cumpăra în Ploiești un apartament de 2 camere decent, renovat, în zonă bună. Aceeași sumă în Cluj nu-ți ajunge nici pentru o garsonieră. Ploieștiul este un oraș de aproape 230.000 de locuitori, la mai puțin de o oră de București, cu acces la autostradă și cu o piață industrială și de servicii stabilă. Dezavantajul real al Ploieștiului față de Iași sau față de alte orașe este că nu are o populație studențească mare și nu are același dinamism economic al unui hub test sau universitar. Dar pentru un investitor care caută randament din chirie la un preț de intrare minim și care acceptă chiriași din mediul economic local, muncitori calificați, familii angajați în industrie, Ploieștiul oferă probabil cel mai bun raport preț de achiziție versus chirie din România. O garsonieră cumpărată cu 40.000 de euro poate fi închiriată cu 250-300 de euro pe lună, ceea ce înseamnă un randament brut de 7,5 până la 9% pe an.
Acestea sunt cifre pe care în Cluj sau București nu le mai găsești. Suntem la jumătatea acestui video și dacă ești aici, David ți-a arătat deja 2 orașe cu prețuri cu 40 până la 60% mai mici decât Cluj. Dă un like acum dacă informația asta îți este utilă și rămâi, pentru că urmează cele mai interesante opțiuni, inclusiv orașul pe care îl consider eu personal cel mai bun pariu din România în 2026. Al treilea oraș este Oradea, și acesta este diferit față de primele două pentru că nu e vorba doar de prețuri mici. E vorba de un echilibru remarcabil între preț accesibil, calitatea vieții ridicată și potențial de creștere real. Prețul mediu în Oradea în 2026 este în jur de 1.996 de euro pe metru pătrat pentru locuințele noi, ceea ce înseamnă aproximativ 45% mai puțin decât în Cluj. Dar ceea ce face Oradea specială este altceva. Oradea a câștigat în ultimii ani multiple premii. Pentru calitatea administrației locale și pentru transformarea urbană, centrul orașului a fost renovat exemplar, infrastructura s-a îmbunătățit constant, tramvaiele au fost modernizate și orașul a atras investiții străine semnificative în industria auto și în servicii. Cererea de chirie este susținută de angajații din companiile multinaționale prezente în zona industrială și de studenții Universității din Oradea. Chiriile pentru apartamente de 2 camere pornesc de la 350 de euro pe lună și pot ajunge la 500 de euro în zonele centrale renovate. Oradea mai are un avantaj strategic. Este cel mai bine conectat oraș din vestul României cu Ungaria și implicit cu Europa de Vest, ceea ce atrage atât investitori cât și lucrători care fac naveta transfrontalieră. Dacă aș cumpăra un apartament pentru închiriere pe termen lung în vestul României, Oradea ar fi alegerea mea clară față de Cluj. Al patrulea oraș este Sibiu, și acesta merită o atenție specială pentru un tip diferit de investitor. Prețul mediu în Sibiu în 2026 este de aproximativ 1968 de euro pe metru pătrat, deci cu aproximativ 40% mai puțin decât Cluj, dar cu caracteristici complet diferite față de Iași sau Ploiești. Sibiul este un oraș cu o economie diversificată, cu prezența puternică a industriei auto germane, Continental, Thales, Skyfall și cu un centru istoric care atrage turism de calitate. Asta înseamnă 2 lucruri practice pentru un investitor. În primul rând, există cerere de chirie pe termen lung din partea angajaților din companiile industriale, în general oameni cu venituri stabile și contracte de muncă clare. În al doilea rând, există potențial real pentru închiriere prin Airbnb în zona centrului istoric, dat fiind fluxul consistent de turiști. Un apartament bine poziționat în centrul Sibiului, cumpărat cu 80.000-90.000 de euro, poate genera pe Airbnb între 800 și 1500 de euro pe lună în sezonul bun, cu o medie anuală semnificativ mai bună decât chiria clasică pe termen lung. Riscul este că Airbnb necesită implicare mai mare din partea proprietarului sau costurile unui property manager și că reglementările pentru închirierea în regim hotelier devin tot mai stricte în multe orașe europene. Și acum ajungem la ultimul oraș, cel pe care eu, David, îl consider cel mai interesant din perspectiva investițională în 2026, și motivele sunt concrete. Este vorba de Timișoara. Știu că nu e cel mai ieftin din lista de azi. Prețul mediu este de aproximativ 2056 de euro pe metru pătrat pentru locuințele noi în 2026, deci cu aproximativ 37% mai puțin decât Cluj, dar Timișoara nu câștigă prin ieftinătate, câștigă prin echilibru și prin perspectivă. Timișoara este singurul oraș din România, în afara Bucureștiului, care are cu adevărat toate elementele unui hub economic de termen lung. O universitate politehnică de top care produce ingineri și IT-ști, o prezență industrială masivă cu companii germane, austriece și americane, un aeroport internațional funcțional cu zboruri directe în toată Europa, o piață de IT servicii în creștere accelerată și o comunitate de expați și profesioniști internaționali care generează cerere de chirie premium. Chiriile în Timișoara pentru apartamente de 2 camere moderne pornesc de la 450-500 de euro pe lună și pot ajunge la 700-800 de euro în zonele centrale sau în apropierea campusurilor universitare. Randamentul brut din închiriere în Timișoara se situează între 5 și 7% pe an. Nu e spectaculos în cifre absolute, dar este sustenabil, cu chiriași de calitate și cu vacanța apartamentului aproape de zero în zonele bune, iar perspectiva de creștere a prețurilor pe termen mediu în Timișoara este mai solidă decât în Ploiești sau Iași.
pentru că economia locală este mai diversificată și mai rezistentă la șocuri. Hai să facem acum un rezumat clar pentru că știu că ai văzut multe cifre și vrei să reții esențialul. Dacă obiectivul tău principal este prețul de intrare minim și randamentul maxim din chirie, alege Ploiești sau Iași. Dacă obiectivul tău este un echilibru bun între preț accesibil, calitatea vieții și potențial de creștere pe termen lung, Oradea este alegerea mea. Dacă vrei stabilitate, chiriași de calitate și o piață matură cu perspective solide pe 10 ani, Timișoara este răspunsul. Și dacă ești dispus să te implici mai mult și vrei venituri din turism, Sibiu merită să fie pe lista ta. Ce nu-ți recomand, și o spun direct ca David, este să cumperi în Cluj în 2026 dacă obiectivul este randamentul din închiriere. Prețul de intrare este atât de mare încât randamentul brut a coborât la 4-5% în cele mai bune zone. În condițiile în care dobânda la un credit ipotecar este de 5,55%, adică plătești dobândă mai mare decât câștigul din chirie, aceasta nu este o investiție. Este o speculație pe aprecierea prețului, care poate merge bine sau rău, în funcție de evoluția economiei. Dacă ai ajuns până la finalul acestui video, ai acum o imagine clară și bazată pe date reale despre unde are sens să pui banii în imobiliare în România în 2026. Nu am inventat nimic și nu am exagerat nimic. Cifrele sunt din piață, din datele imobiliare, RO, din analizele Colliers și din sursele pe care le verific constant. Abonează-te pentru că în videoul următor intru în calculul complet al unei investiții imobiliare în România. De la prețul de achiziție la toate taxele, la chiria realistă, la costurile de întreținere și la randamentul net real pe care îl poți aștepta, sunt David și ne vedem acolo.